Tu mă auzi? Ah, shit. Ce faci, mă? Ești mort. Și tu și proasta aia. De ți-am luat-o. Mamă, ce mișto. Chat, uitați-vă aici, frate. Am plecat în misiune, recuperarea lui Bibi. Salutare tuturor, eu sunt Andrei și bine am regăsit la un nou episod de Mariusel. De această dată am revenit în locația asta aici de la bloc. După tot haosul și nebunia care a fost în episodul anterior, sper că v-a plăcut. Dacă n-ați văzut episodul anterior, trebuie neapărat să-l vedeți, pentru că a fost un episod special. Dați acolo pe butonul de like dacă mai vreți episoade de Mariusel și să vă abonați dacă sunteți noi pe canal. Haideți să-i dăm drumul la treabă, să nu mai stăm la discuții. Asta este avantajul când vă uitați pe YouTube, direct trecem la treabă, nu mai stăm la discuții. Pentru că, dacă nu știți, live-ul ăsta mai întâi este făcut pe Trovo. Dacă nu mă aveți la follow pe Trovo, dați un follow acolo, pentru că episoadele pe Trovo apar mult mai devreme decât apar pe YouTube. Așa că dați un follow acolo pe Trovo, pentru că sunt multe avantaje și e mult mai fun când intrăm după episoade. Mai facem o caterincă, mai jucăm alte jocuri cu abonații, cu nebunii. Faceți slăbută caterincă și pe Trovo. Și pe YouTube o să revenim ușor să mai facem niște chestii, dar nu vă dau mai multe detalii. Haideți să dăm drumul. O problemă avem. Ne-a dispărut Dacia. Hai de capul meu, nu e bine. Știi care ar fi soluția mea în momentul de față dacă ne-a dispărut Dacia? Să ne ducem să recuperăm mașina noastră. Ne ducem să recuperăm. Cine crede? Credeți că mai este mașina noastră aia acolo? Mai știți când ne-a răpit acolo Antonel? Efectiv, organizația lui Antonel ne-a răpit pe mine și pe Bibi. Și pe Bibi a dus-o undeva și în momentul de față bezea cu zoomii sunt ok. Dar Bibi, nu știm ce se întâmplă cu Bibi și trebuie să aflăm neapărat astăzi că totul este în regulă, să o recuperăm, să vedem noi care este treaba, ok? Credeți că mai e mașina aia acolo? Hai să dăm aici un call la Uber Kek. Oare vine Uber Kek-ul? Dacă chemăm, hai să chemăm repede un Uber. Nevoie, te rog, de Uber rapid Mariusel. Ia să dacă vine repede, dacă scrie Mariusel. Haide, un Uber. Vine Uber-ul la mine. Haide să ne ducem la Uber. Sper să vină Uber-ul ăsta. Mamică, nu te auzi. Oh my god, îți dau mesaj mai bine, că nu știu merge microfonul la asta. Dacă îți dau mesaj mai bine. Mă auzei? Băiat, dacă nu mănâncă nimeni, ai fugit din oraș? Mamă. Da. Ai o problemă. Problemă la microfonul de la telefon. Nu-i nimic. Voiam să știu. Știu ce faci. Cum mai ești. Că ai dispărut așa. Vreau să ne vedem. S-a întâmplat ceva? Întâmplat ceva? Să vorbim și noi să văd ce faci. S-a întâmplat ceva? Chat? Cred că nu s-a întâmplat nimic rău. Aia zic. Nu. Ok. Ci că nu s-a întâmplat nimic. Dar vrea neapărat să ne vedem. Dar nu te-am mai văzut. Ok. Să-mi spui unde și vin. Bă, dar problema, Uber-ul ăsta și-a bătut joc de noi. Dumneavoastră sunteți cu Uber-ul? Da, domne, dați un apel să vedeți acum. Gata, hai că urca dumneavoastră. Bă, da, e chiar mișto mașina asta, sincer îți spun. Este, am prins o mare ofertă, 100.000 la CNN. Ia uzi, BMW, și Cabrio, vechi, așa, bă, da, chiar e mișto. Dă-i în față, șeful, dă-i în față, șeful, dă-i. Păi să-ți spui unde? Da, dă-i în față, acolo, dacă spun acolo, pe navigația asta nebune. Da. E acolo în reprezentanții 140.000 și eu am luat-o full, pe aici, pe undeva. 100.000, da. Forță, ce să mai zic. Aoleu, ești tare, sper să fie acolo mașina mea. Eu acum te-am pus ca să mă iei, ca să mă duc la mașina mea, dacă îți vine să crezi. Vai, mamă, ce mașină aveți? O să o vezi acum, un Porsche. Nu e ceva... Ceva Panamera? Am nasul în fund, dacă ai zis, da, l-am. Nu e Porsche Panamera. Sau... Păi era Panamera, mă? Păi să cred că nu mai știu ce Porsche am. Cred că era Panamera, mă. O vei arăta acum. Fii atent că am Porsche Panamera și nu știam. N-am realizat, dar cred că e Panamera. Dreapta aici. Oare? Nu cred! Da, mă, e tot ce frumos. E Panamera, domne. Da, mă, da, Panamera, e Panamera. Nu pot să cred.
Vă mulțumesc, domne, cât mă costă? Cât vă ține inima, domnul? Cât mă ține inima? Oh my god. Doamne, dar nu-mi spune și mie acolo pe aparatul ăla cât costă? Oh, că nu umblăm așa cu aparatul. Nu umblați cu aparate. Vă dau 1500, 1000, hai 1000. Gata, domne, e bine? Vă mulțumesc, e foarte bine, domnul, vă mulțumesc. O zi, o zi bună. Asta vreau să văd, roleplay de calitate. Bă, what? Dar e geamul spart? Nu mai e prea curat geamul, ești nebun. Pare că e spart, dar e prea curat geamul. Ok, repede. Telefon. Mă auzi? Mi-a cam o problemă. Da. Unde ești? Porsche Canapera. Porsche Canapera. Da, mă, da. Bă, am făcut rost de mașină. Asta este bine. Cam uite de la Uzi când a trecut peste ea. Bă, deci pe bune, voi ați văzut urmărirea, dacă n-ați văzut episodul anterior, care erau șansele să fie urmărirea pe aici, să treacă așa și să lovească mașina, bă, frate. Cam împins-o, frate. Uite că nu cred, e lovită. Vedeți cum e aici? Băi. Băi, mi-a lovit-o, băi, mi-a lovit-o. Mi-a dat daună. Ok. Mi-a dat locația. Ok, mergem acolo. Unde ne-a trebuit să ne ducem? Nu pot să cred că ea vine. Era undeva în apropierea mea. Nu pot să cred așa ceva. Trebuie să vorbim și cu Bibi. Hai să încercăm să o apelăm pe Bibi. Hai să încercăm să o apelăm pe Bibi. Până să ajungem acolo. Factura cu numărul 92 a fost emisă, să plătește în factura la curent, vă mulțumim. Ce, n-am plătit factura la curent? What? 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 Ok, ok. Nu știu ce a fost asta. Hai să dăm noi acolo cu Mirunica, nu cu Mirunica, cu Bibi. Nu e bine. Are telefonul închis. Chat. Are telefonul în... Alo? Alo? Mă auzi? Te aud? Mă auzi? Oh, shit. Te auzi? Ce faci, mă? Bine, aveam mai întrebare pentru tine. Nu, lasă-mă să vorbesc eu primul. Că sunt câteva întrebări de... Am chef să ți le spun. Așa, începem cu prima. Shit. Oamenii lui Surastă. De ce mi-o mori oameni? Cum am prezis-o? Oh my god. Da, tu de ce îmi răpești oamenii? De ce îți răpesc? Da. Că vreau și că pot. Nu mi se pare corect. Ba, mi se pare foarte corect. Și ai grijă că pe fătuca aia... Bibi? Alo? Alo? Ce s-a întrerupt? Ce-i corect? Fătuca aia? Ai zis fătuca aia și după... Băi! Ai zis fătuca aia și după... Viazi? Stai, mă, mică, că am o problemă mare. Mare. O problemă mare. Să știi că dacă ți-l ai mai mult de 10, nu pot să stau. Nu e o problemă, că nu o să ajungem să stăm neapărat live-ul. Oricum, dăm gradele după episod, ce trebuie în episod de Marisel. Undeva pe la 9, în jurul ori 9, să trebuie. Cred că episodul... Ce? Nu pot să cred că mi-a dat... Hai, vino, vino. Băi, dar mi-a închis fătuca aia. Cea, ce naiba? Chat.
Nu poți să crezi, brădere. Că tu nu pupi pe nimeni, ai auzit înapoi. Eu? De ce să pup? Tu nu... Mi-au omorât oamenii. Ok. Nu eu. Deci tu nu pupi pe nimeni. Tu mi-ai omorât oameni, tu măcar peste mine, mor. Ok, șefule. Da, știi ce vreau în momentul de față? Să-ți cer scuze? Da. Ești mort. Și tu și proasta aia. De ți-am luat-o. Păi cum adică e moartă? Adică uite așa, nu e moartă, dar e, dacă nu te grăbești. Uite, uite că mă duc acum. Hai că rezolvăm, hai că rezolvăm. O rezolvăm. Stai mă liniști, mă. Bă, de ce nu zici, mă, să zic unde e? Ia uite, mă, să-mi tui tu. Păi spune și mie, venim, vorbim și o rezolvăm. Aia zic, mă, stai liniștit. De ce nu zici așa? Nu vezi că se rezolvă? Hai că-ți dau imediat coordonatele, bine? Bine, aștept. Hai, ai grijă de tine. Hai că mi le dă dacă e. Păi! Oh, shit, nu e bine. Hai că-mi dă coordonatele dacă e chat. Hai că mi le dă. Bă, fiu, mai sunt mesajele cu coordonatele. Mi dau gust să sun. Oh, stai că să ne gândim la o metodă și vreau să spuneți rapid pe chat metode cum... Ai da capul meu! Să mă bată tata! De asta trebuie să folosiți centura! Ok? Purtați centura! E în viața reală un port! În GTA 5 mai puțin! Ăla se uite acolo de parcă eu stă acolo! Stai puțin! Mamă. Ia. Auzi, șefule, ne asigurăm și noi? Te asiguri și tu? Hai să mă bată, tata, cu de la cu nebunii în cap, cu de-astea, nu mai că n-a. Învață să te asiguri. Ești live? Deci, ești incredibil atâta pot să spun. Mamă, Andreea! De ce cred că era la Uzi? A? Acum mă tălează pe mine Uzi? Oh, shit. Oh my god. Avem obiceiul după ce terminăm episodul de 5M. Sau cum mai facem live pe trovă, să mai intrăm să mai trollăm așa. Și nu numai player, mai trollăm și pe Uzi așa. We aim not to lose. Ce cautăm Mirun aici? Asta e maica mea? Nu pot să cred. Ce mă, că asta nu-i maica mea, nu conduce așa. Băi, ești pe altă planetă, brădere. Salut, factura ta se află aici, că să plătești, te rog să vii următoarele coordonate, mulțumim. Hashtag Z. Ce mă? Maica mea unde e? Ce facem cu asta? Mamă, sunt total confuz, mai... Ce? Mai vrei un... What? Ce? Unde ești? Ce zice asta, mă? Mai vrei un frate? Trebuie să vorbim, auzi? Mai vrei un frate? Unde ești? Băi, am venit la locație, nu? Chat? Chat? Eu sunt total confuz ce se întâmplă în momentele față aici. Hai să-mi pun și eu centura, mulțumesc. Țip la mine? Păi dacă nu spui că vii... Sunt... Zi-mi unde ești, te rog. Repede.
Că am probleme mari. Hai că să mă duc cu maică mea să vorbesc cu ea puțin sau... Hai că o sun. Am văzut că nu pot să vorbesc cu ea la telefon. Așa că îmi bat piciorul și trebuie să mă văd neapărat cu ea. Vin acum. Tot eu aștept, mă. Atâta timp aștept și tot eu pe ea o aștept, mă. Bă, chat, acum am nevoie de o părere din partea voastră. Ne ducem la factura asta, să alu factura așa, să o plătesc, să alu factura ta, se află aici ca să plătești, te rog să vii la următoarele coordonate, mulțumim. Hashtag Z. Și GPS. Ia să ne mândesc, mă, GPS-ul ăsta, unde sunt coordonatele? Oh, shit. Cine ești, mă? What the fuck? Bună, no, și ție, da. Mamică, dar ce cauți tu cu aia la tine? Ce faci? Oh, frumoasă ținută, place. Uite, îmi face fundul mai mare. Da, blugi, eu mă refeream la fundița asta din față, dar da, nu mă uit. Aia ți erau și curea de la Gucci, de la ce e? Da, da, am furat-o de la una aia, se schimba în... De la de schimbat și am văzut o curea acolo, am luat-o și am băgat-o în geantă și am plecat. Ok. Tu ce-ai făcut, mămică? Cine? Bă, ești nebună! Ce faci? Păi nu știu cine mă sperie. Zici că are ciumă. Doamne, ușor, mămică. Hai, mămică, vină cu aceea, că ești de la vreme... Nu știu, când... De cât timp ești tu așa de violentă, urmi cu arme la tine, tragi în aproape de ce vezi? Nu era așa. Îmbrățișare. Îți dau o îmbrățișare, nu-ți dau eu o îmbrățișare? Păi nu mai ești pe mine în brațe calme? Hai cu bro! Yo! Mămică, spune și mie, da. Ești în regulă? De ce ai fugit atunci? N-ai mai zis nimic, nu răspundeai la telefon? Ce, care e treaba? Spune, explică și pe care treaba, că eu am momentul de față niște probleme și trebuie să mă grăbesc. Pe ce probleme ai? Dacă îți spun ce probleme ai, am probabil o să mă omori aici sau o să ajung ca băiatul ăla. Ce, mă? Adică, nu sunt atât de grav. Băi! Des pantalonii jos acum. Ce? Vreau să-ți văd fundul. Nu, ok, hai, mămică. Hai să ne calmăm puțin. Să lăsăm... această dotare ni spune. Iar ți-au apărut coșuri pe față? Hm? Ba nu. Ești iritat, nu? Nu. Te simți nașpa? Ce ai pățit? Sunt bine. Bă, că nu te-ai mai spălat. Ba da, m-am spălat acum 3 zile. Da, da. Miroși foarte bine. Să nu ridici mine, te rog. Ok, așa. Hai să vorbim, auzi? Da. Hai să vorbim. Bun, bun. Așa, bun. Păi, eu, uite, încerc să găsesc ceva de lucru pe aici, știi? Și e cam greu, că acum nu mai cunosc așa de bine orașul și... Da, să mă țiși pe mine la curent cu ce se întâmplă, ok? Da, da. Te țin și eu la curent cu tot ce nebunie, să te țin și la curent, te țin. Și... Pai. Bine, vreau să mergem la KFC zilele astea, da? Mergem, îți promit eu că mergem, dar am niște problemele destul de grave în momentele față, dar te țin la curent, ok? Bine. Hai, ceau. Pa. Deci... Sparg roata. Gata, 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 nu sparg nimic. Haide, pa, pa. Bă, deci mămica era, nu știu, bă, la început, când mă, era la început, parcă nu era așa nebună, mă, băi. Deci a ajuns să fie nebună, rău de tot, mă. Ok, guys, ce facem noi în momentele față? Bibi. Cum facem noi să dăm de Bibi? Să aflăm unde e Bibi. Spuneți-mi repede soluții. Mergem la locația asta? În momentele față avem locația asta unde am putea să mergem. Cred că mergem la locația asta, guys. Mergem la locația asta? Nu te duc la locație, bă. Îi voi ziceți nu, dar... Hai măcar să analizăm care e situația. Mergem până acolo și analizăm care e situația. Dacă nu, dați-mi voi o altă soluție. Că nu putem să stăm efectiv și să nu facem nimic. Nu te duc la locație, este o capcană. Cred că e o capcană. Poate e. Stația. Da, bă, stația. Dar n-am eu stația. Stația e la bezea. Aici e, mă, aici e.
Mi-ai să-mi ridic factura. Ce faci ciudat? Am un pistol, guys. Vedem pistolul. Am pistol. Te duci la cimitir să plătești factura. Știi care e treaba? Știu că nu e legat de factură. Dar întrebarea mea e, cu ce aleg legătura? Spuneți-mi dacă vedeți ceva ciudat. Poate nu are legătură cu Antonel toată treaba asta. What the fuck? Am uitat să-ți dau zacuscă. Data viitoare rămâne pe datorie. Cine ești? Te afli aici ca să plătești. Cum să plătesc la cimitir? Chat. Eu am venit deja aici? Du-te la Bueno, mă duc la Bueno. Să mi-ai pun o... Chat, aici era locația. Unde mi-e factura? Oh. Aoleu, plătești factura murind. Nu de-astea, fără de-astea, fă bune. Fără șuste de-astea, că n-achev. Eu cred că mai bine plec. Hai să sun pe bezea de aici. Poate vine el la mine, nu mă duc eu la el. Ce faci? Aro. Neață. Ce faci? Tu ce faci? Că abia te-ai trezit. Nu. Zi-mă, unde ești? Sunt cu Sumi. Cine poți? Pe unde? Cu mașina, nu știu, pe în oraș. A, poate să veniți până la cimitir? Păi? Ai să-mi dai ceva. Stația aia. O să dau ceva? Stația aia. Sper că n-ai aruncat-o. Te rog, spune că n-ai aruncat-o, te rog. Stația. Da, nu-mi spune că ai aruncat-o. Te rog. Nu, mă. N-ai aruncat-o. Și dacă aș fi aruncat-o, știi că nu contează, poate să fie orice stație, atât din cât ai frecvența, poți să pinti după orice stație. Creier de mangustă africană. Hai că vin la cimitir. Bine. Ciao. Ciao. Bă, nu zici rău deloc. Poate să fie orice stație. Mi-a dat... Bă, ăsta mă bântuie. Tu vrei să zbor creierii? Spune-mi, stai pe loc! Spune-mi dacă vrei să zbor creierii. Cred că am vorbit la telefon și ăsta nu mai mă aude acum. Bam. Ce pana mea se întâmplă? Bine, te pup, te iubește, mami. Love you. Uite, mă. Bă, bezea. Da. Ia rezolvă pe băiatul ăsta, că mă urmărește. No! Bă, bune. Înțeleg că sunt la cimitir, dar... Mă, chiar le duce la... Oh my god... Bună, Zumi! Ce faci cu arma aia? Cum te simți? E pentru autoapărare, că sunt panicară de tot pe aici. Tu ce faci? Oftia? Ce faci? Bine, tu ce faci? Păi, hai să-ți povestesc ce mi s-a întâmplat, dar imediat vine și acum bezea să vă povestesc. Ok. Deci... Dacă-ți vine să crezi, bezea,
Așa. Uite-te și tu ce mesaj am primit. Fiți atent, uite-ți una mesajul ăsta. Deci îmi spune, salut, factura cu numărul cutare a fost emisă, plătește-ți așa, în mătii, așa, factura la curent, vă mulțumim. Salut, factura ta se află aici ca să plătești, rog să vii la următoarele coordonate, mulțumim, hashtag Z. Și GPS-ul. Cred că trebuie să plătești groapa. Să plătești groapa? Cred, nu. Păi cum adică, factura... A, cred că era ăla, bă. La curent zice, mă. Hai că ăsta era, dacă era care mă urmărea. Cine era ăla? Nu dacă știu cine, dar era... Ai făcut metoda bezea, ca de obicei. Ah. Ah, ok. Da, în fine. Ah, și până la urmă, ce ai făcut? Dă-mi și mie stația aia. Stația? Bă, nu-mi face șuste, pune. Bine, mă. Ia. Yeah. O stație și o frecvență unde sunt niște oameni care vorbesc despre Bibi, ce mai probabil. Dă stația încă. Așa. Ți-am dat-o. Am luat stația. Ok. Cum folosea chestia asta? Mergem să-i batem. Cum folosea chestia asta? Mergem să-i batem. Nu știu, shift F-ul. Așa. M-ar merge, sincer. Ok, deci așa. Ce? Da. Vreau și eu să-i bat. Merge toți. Da, da. Vreau să-i bat, vreau să-i bat. Ok, frecvența trebuie să fie 100... Care era frecvența, guys? Chat, am nevoie de frecvență, neapărat. Spuneți-mi frecvența. Era, da. Repede pe chat frecvența care era. 182, 86. Sunt undeva pe la 170 acum și gata. Op, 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 gata. Nu dacă pot să te dau. Am ajuns. E tot în radio. Gata. Yeah. Nu se aude nimica. E 186, guys? Ai dus, mă, șaurma aia. Ah, da. Eu ți-am zis? Da, bă, cred că aia e. Da, bă, e asta, cred. Cred. Cu sus de la bun, da? Da, da. Am luat cu ce vrei tu, da, pe toate. Bine, bine. Și o gură. Apropo, ai vorbit cu turnul de control? Avem drum liber? În ce jurul te-a zis? Turn de control? Nu știu, m-a enervat fata asta în spate, să tot fâțe pe aici și mă enervează. Turn de control, fata care se fâțe în spate. Nu cred, o duc la aeroport, ce fac? Încă nu-i afectată sau moartă sau ceva. E la aeroport. Fă-i ceva lua aia să nu se mai fâțe. Chat, e la aeroport. Mă duc sub leg de ceva, de scaun. Să fugi neapărat. Bă, la aeroport. Da. La aeroport. Ce faci la aeroport? La aeroport cred că e. Deci am ascultat pe stație și a zis tipii ăștia. Ați vorbit cu turnul de control, ne-a dat permisiune, ceva de genul. Și turnul de control, la ce te gândești când auzi turnul de control? Păi spun că la avioane, nu? Și pe ce frecvență ești? Pe 186. Mai ai o stație? Normal. Ho, ia, dă-i acolo. Vezi, poate au și tu ceva. Dar nu cred că mai zic nimic aștia, mă. Caps tu. Să fuțe. What? Tăși mă, tăși din gura aia, stai să-i pun o bandă de scuș la gură. Una, două. Bă, pierdem timp aiurea, hai repede, hai repede. Mergem la aeroportul ăsta de aici, că n-am cred că e la aeroport, uh-huh. Sper. Că e turn de control, lasă-te un oraș mare. Hai. Închide
Dai. La baza militară e tunde. Bă, dar nu cred că are treabă cu baza militară. Păi bune, să ajungă la baza militară, n-are cum, chat. Credeți-vă că nici ei nu sunt legali și nu au cum să ajungă la baza militară. La un turn de control să efectueze un zbor comercial normal, ar putea, știi? Mă, ce frame drop a fost ăla. Asta ar putea, sincer să vă spun. Dă-i turbo, frate. Turbo. A fost o idee bună asta cu stația. Nu știu care a fost treaba cu factura asta, sincer să vă spun. Deci treaba cu factura nu am înțeles-o. A, putem să luăm pe aici, frate. Merge și pe acolo, oricum. Hai că puțin, că trebuie să ne atragem atenția. Nici nu știm unde e. Ia să mai folosim stația. Mai folosim stația? Hai să stăm cu stația pornită, poate mai auzim ceva. Shift F1. E tot în radio. Ia. Poate mai auzim ceva. Două minute de curând, da? Shit. Da. Shit, decolează în 2 minute. Nu. În 2 minute decolează, am nevoie de un sniper. Ai un sniper aici în spate? Spune că ai. Sau ceva de genul. Ba! Am de toate, ce bă. Aia vreau să aud. Hai că romant. Asta vreau să văd. Bă! Mi-a luat mașina? Da. Bă, unde suntem aici, mă? Abia am coborât din ea. Păi ce țigan? Eu l-am văzut. Bă! Da, v-am spus, da, bă, era toate în foto. Bă, ce naibă, mă? Haide, hai după mine, hai pe aici. Întreabă tu de tipa aia dacă ați rezolvat-o cu colegii sau ceva, nu știu. Cum? Întreabă dacă au rezolvat. Bună ziua, Damian. Sunt Damian de la... Dar cum? Dragoș, Damian cum e? Damian. Sigur, Damian? Da, e mai friendly ca ei. Păi nu, ieri era un alt nume. Taci. Bă, era Dragoș sau Damian? Taci. Ha, Dragoș. Taci, cred că îl văd. Taci puțin. Da, bă, uite, cred că ea e Bibi? Seamănă cu Bibi? Are părul scurt, aceeași culoare a părului. Bă, Bezea! Da. Cred că am în vizor. Urcă acum în avion. Ce faci? Merge la șofer, la șofer, după mergem pe aia și îmbușcăm. Vrei să mă apropiu să trag? Mă... Oh, shit, nu e bine. Nu cred că am făcut bine. Uite, ascultă ce zic ăștia pe stație, cred că... Vai de capul de zilele mele cum se duce ținta. Cine vreau să tragi? Doamne, nu pot să... Da, e prima dată când trag cu așa ceva. O, nu. Repede. Du-mă că trag pistolul după ei. Empower on. Nu. Hai că... A, n-are avionul! N-are mașina azi... Arif, nu? Bă! Domine. Nu e bine. Nu e bine deloc, chat! Chat! Era Bibi? Bezea! Da. Vreau și eu acțiune. Voi ești... Ceva. Deja nu mai poți stai așa, stai, mm. Pentru că acum să-i dau niște bani. Stai acolo. Băiască. Te găsc pe stație. Bezea, mă, avion n-ai? A, ce mă crezi, ce mă? Hai că ai tu avion. Iohannis mă crezi, Sosin. Iohannis. Oh, no. Bă, era Bibi, cred că. Avea părul scurt, aceeași culoare a părului, dar avea parcă alte îmbrăcăminte, dar nu știu sigur. Dar semăna. Bă, ce facem? Oare fi ăștia de la insulă pregătiți? Insulă. Ceva de la pregătiți, nu știu.
De insulă pregătiți, bă. Vapor! Ai vapor? Ai că ai vapor. Băi, stai mă. Da, m-am am submarin, mai zine, bă. A, era perfect ăla. Bă, n-ai un submarin? Nu putem să furăm pe aici un avion? Nu? Bă, nu e bine deloc. Nu e bine deloc. Bă, sunteți destul de nebuni încât să ne ducem în port să căutăm un vapor să-l luăm și să mergem pe insulă? Asta rămâne în elicopterul de poliție. Da, mă. Eu zic ceva posibil, tu pui elicopter de poliție, de parcă ăla nu poate să-l caute polițiștii. Nu? Oh my god. Păi dacă puteți un gram mare, hau meu, să dea pântura și gata. Ia uite-l. A, credeam că e mașina mea. Păi frate, dar ăla chiar mi-a furat mașina! Nu pot să cred. Mă duc la poliție să-l raportez. Nu. Dacă mă duc la poliție să-l raportez, să zic, aha, ghinion. Tu ești în urmărire, bă. Da, știu. Bă. Vezi că e podul ăla. Podul ăla e în celălalt oraș, guys. Aici nu există niciun pod. Există vreun pod construit aici către vreo insulă? 10-3. Ce 10-3? 10-20 la 10-80. Cine vorbește asta, mă? Bă, mă, e la mișto. Zi, mă. Nu știu, mă, caută. Mamă, te omor. Ai murit, gata. A fost... Ești mort. Nu, te rog. Nu, gata, îți rup gâtul. Nici nu poți să râd că mă dare gâtul. Oh. Mamă, frate. Îți rup mâinile și te bag cu ele. Nu. Mașina mea, te omor. A, mă, că e ok, este la poliș, pe bune, asta este la poliș, plătesc eu polișul. Bine. N-a fost ceva grav. Dar chiar e cam prea viteză umană mașina asta, nu ți se pare? Hai că uite, dau tapă. Ia de. Mâncați așa. Ține-te bine. Ok. Acum. Aveți idee de unde face rușine de un vapor? Că elicopter nu avem. Avion nu avem. Altă cale ca să ajungem e un vapor. Trebuie înapoi. Înapoi? Da, da. Așa, mergi. Mergi dreapta. Mergi pe aici. Măi, unde ar trebui să fie? Și pe acolo. Dă-i. Îi dau. Stânga. Unde? Aici? E închis. Ok. A, trebuie să-i dau avânt. Am înțeles. Și cealaltă poartă nu se... Fie între că știa așa să lasă, trebuie să-i dau avânt, nu? E clar. Și cu porțile astea. Sunt ruginite, vai de capul lor. Am înțeles. De lângă apă să căutăm, uităm. Nu poți să... Hai. Eu uităm. Bă... O lansăm noi în apă. O lansăm noi în apă? Ha? Ești nebun la cap, cum o lansezi tu în apă? Nici eu cred că e apă destulă ca să ajungă la nivel, tu te uiți cum e nivelul? Prea mare nivelul. Oh, bă, te-am pus accelerez prea rău. Aaa, dă-mă ce mortu. Bă, am gândit o soluție, sunteți pregătiți? Mergem și închiriem un schijet. Bine, închiriem 3 schijete dacă vreți să vă băgați. 3. Vreau adrenalină. Bezea, nu ești cu noi, nu? Bezea nu prea e atent, e bine. Tu spate. A, e da, e ok. Ok. Nu, că da, stai să te duci să vezi bătea. De ce? Nu, te omor. Da, cam cât de mare e insulă? Cu seama. Prea grasă, stai puțin. Ah. Merge acum? Da, merge. E de la tine. Da, e ok. Mergem aici și închiriem de aici de undeva. Mergem să închiriem dintr-un portul ăla de unde se închiriază nave mici și închiriem un schiș. Ce părere aveți? Vă băgați? Da. Hai.
Olio, olio, olio. Ești prost. Nu. Tu ești prost. De ce? El e prost. De ce? Mi-a rupit mașina după alea. Are bani. Nu stă înapoi, nu? Are bani. Are bani. Nu? Da, are bani. Are bani. Are tati bani, în problemă. Are tati bani. Am mai auzit ceva de la tati, că eu nu prea mai auzit. Nu, e luna de miere cu el. Am scos, dau eu. Ce? Tati acum, de nu mai pot să duci. Luna de miere? Da. What? Dacă o face singur. Luna de miere singur, ce-ați părere? Dar n-ar trebui să-mi cumpăr un copil. Ăsta medie. Sincer. A? A? Ar trebui să-mi cumpăr un costum de baie? Ca să mergem acum sau ce? Da. Data viitoare. Hai să închiriem și noi. Sau e nevoie să închiriem, poate găsim unele și facem o șustă. Hai. Până dacă vezi vreo barcă sau ceva. Nu poți să crezi că nu mai e nimic. Băi! Nimic? A, uite patru de-astea. Hai că a făcut bâltă, bă. Eu civilizat să nu-mi fac baie. O iau pe aici civilizat. Bezea. Hai că să le închiriem și că noi. Noi să le închiriem și că. Zi-mi unde e. A. Hai, fiecare cu ăsta, păcălim unul și ai. Mamă, dar știe Marius să se sară de toți banii, mă credeți? Ăsta roșu. Mă, mi se potrivește. Bă, dar n-a... Bă, mâncavaș. Voi aveți benzină? Voi aveți benzină? Am doi. Atât. Dumnezeu, cum e la? Credeți că ne duce 2% benzină? Sau poate nu expiră? Nu cred că expiră, bă. Da, bă. Și-o, bolovanii ăștia erau aici mereu? Nu sunt sigur că nu. A, da, peste bolovani. Da. Mamă! Mamă, ce mișto! Chat, uitați-vă aici, frate. Am plecat în misiune, recuperarea lui Bibi. Ia uite. Aia vreau să văd. Bine, mamă, dar ne duce pe noi benzina până acolo, chat? Thank you for dono, Easyland. Ne duce pe noi benzina până acolo? Mai ascultă pe stație. E grijă de bombe. Pe aici bombe n-au cum să fie. Hai, e whistle. Hai că spune la e. Mamă, cât avalul! Mă auzi, Bezea? Ia mă și pe zume aici. Bă, trebuie să ne gândim la un plan. Că noi mergem acolo, sperăm să ne ducă benzina până acolo. De întors cu astea, nu cred că ne mai întoarcem, că nu mai avem benzină. Trebuie să ne gândim la un plan. Ai idee în ce direcție, măcar, că astea nu cred că au... Da. Da? Ai idee în ce direcție sau nu? Da. 2 minute mai târziu, da, să vezi ce se întâmplă. Cred. Hai, da, stai, hai, stai. Și că luați avionul. De parcă avem avion, guys, suntem în bani noi. Noi n-avem avion. Nici barcă. Asta e ce am găsit. Bă, care am găsit asta? Care am găsit? La insulă sunt bombe roșii.
Bă, da, gen chiar ar... Da, mai țin minte că a zis tata lui. Dar oare chiar sunt bombe roșii acolo? Luați avionul de pe insulă. A, la întoarcere. A, da. Poate, dacă sunteți destul de șmecheri. Mă, uite-l pe ăsta, vrea să mă călărească, băi. Mă, dar vezi că prinde viteză mare, ești nebun? Chiar... ne ducem. Bine, mă? Hai, trece pe 50.000, hai. Cum? 50.000 în trecere. Dă-i, dă-i, hai să te văd, care a început primul. Bă, dar noi suntem nebun. Zumi, înapoi, înapoi, zumi, zumi, rămâne în urmă. Pierdem pe zumi. Hai, zumi, dă-i. Dă-i, dă-i, dă-i. Dă-i, dă-i. Dă-i, zumi, dă-i, dă-i, dă-i în față, dă-i. Dă-i în față, dă-i. Dă-i, zumi. Dă-i față, că era mai sensi în urmă, hai. Oh, shit, o navă. Nu mi-arată promisător. Lui s-a lăsat un elicopter acolo pe insulă. Nici nu mai țin minte. Da? Nici nu știu. Mamă. Aoleo. Uitați-vă și voi ce aventură, frate. Uitați-vă ce am ajuns să fac. Dacă ar fi, i-aș fi zis lui maica mea că urma să fac asta, bine, nici eu nu știam că urma să fac asta. Mai dați seama cum reacționa? Unde e bezea? Mama, ar să nu mă bezea. Mă, dar noi ne ducem în direcția bună? Sper că da. Sper că da. Că dacă nu, nu e a bună. Ia că o ia, oprind pe zoom-ii din urmă. Hai, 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 hai. Păi aici nu pare să nu mai fie atât de valuri mari, vedeți? Bă, dar dacă acum mă lasă benzina, voi vă dați seama că sunt mort? Dacă mă lasă benzina acum? Stai, bă, că ăsta s-a dus prea tare. Băi, PSA! Cu metre, ai o navă militară. Nu trage în noi? Băi, e abandonată aia, mă. Abandonată? Da, lasă-o, nu băgă-n seama. Ok. Hai. Am încredere în bezea. Ok. Auzi. Îl depășesc. Da? Dacă te bag, îmi dă pe gagica ta. Hai. Ce-a zis? Dacă te bag... Eu dau pe gagica ta? Dacă mă bate, eu dau eu pe gagica mea, așa asta zis, cred că. Bă, sper că e abandonată nava asta, dacă ce păște acum să tragă noi. Mamă, câta nava. Unde e mare nava asta? Băi, cât de sigur ești că mergem în direcția bună? Aoleo. Vezi? What? Nu cred. Opa! Mă auzi? Da, da. Da, da. Fii antenă, că eu cred că aud avionul. Vezi, mergi de șmecher? Stai, hai. Nu, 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 nu. Mergi să negociem? Stai da. Puțin, stai puțin. Da. Eu să am ceva arme sau nu? Stați aici, stați aici. Stați aici. Băi, băi, băi. De unde să-i dau eu arme? Am un pistol și atât. Băi, eu la unde te duci? Pai, mă duc să văd care e situația, măcar vreau să vă analizez de la distanță. Hai, vin și eu, hai. Stai aici, zoom-i.
Guys. Bă. Da. Deci pariu l-am câștigat, nu? Eu n-am câștigat. Ce pai, ce câștigat? Eu am atins solo primul. Pa. Care, mă? Când m-am prit acolo, ai auzut că m-am arătat? Stai, ajute acolo avionul. Trage, trage, trag. Ce ai, mă, ești nebun la cap, nu trage. A, tu ai tras. Mă, vine noi? Nu vine, mă, înspre noi. S-a dus să aterizeze, bă. Să parcheze. Bă, vezi că ai dat peste astea, bă. Nu e bine. A, e un, vine un schijet, vine un schijet, vine un schijet. Eu trag dacă mă supăr. Vine un schijet. Nu mișca, faceți mișcări bruște. Nu faceți mișcări bruște. Bă, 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 bă. Care au șansele? Da. Am o idee, mă. Ce, mă, l-amenințăm pe el? Dacă el luăm până și facem schimb pe schimb. Oh. Bine, no. Merge, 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 actually. Chiar hai, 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 rapid, hai să luăm. Hai, n-ai văzut că, dar n-ai văzut că l-a omorât pe ăla, pe colegul lor? Ce? Păi, cred că la mare l-a omorât. Păi ăla mare și crezi că... Pentru că, gen, dacă e așa, gen, ne ducem acolo în față, ne ducem vrăjeală și după ce pe-ai făcut, următoși. A, e, mamă, e un prost. Nu pot să cred așa ceva. Uite, nu pot să cred că a venit tipul ăsta din oraș să-mi dea. Nu pot să cred că ai venit din oraș până aici, tot cu schijetul. Vai de capul și de zi, băi, eu chiar credeam în momentele față că erau. Nu pot să cred așa ceva. Nu pot să cred că a venit ăla. Chat, voi vă dați seama că a venit, doamne. Oh, le streams naipul ăla blanaua. La mai omorât ăsta. Ce bun de muscle ăsta. Păi, dar așa omorât ultima de că, pe bune, n-am mai avea voie deloc să mai vin acum, că era și mort. Și vezi, să mergem neholbăm, la și neholbăm. Să mergem? Hai să mai luăm schijeturile și ne mai apropiem, că nu putem să mergem toate. Schijeturile, nu? Păi, nu crezi că e cam mult de legie, că crezi de seama. Păi, tu ce vrea să mergem pe jos până acolo? Pot trebuie tot de pe acolo, prin... Unde? Prin pădure, prin pădure, luăm pe acolo. Pe stânga? Și nu zis. Ok. Auziți? Hai, mergem ușor încolo. Dă-i pe stânga și ușor. Bă, dar pe bune, ce-am crezut că o să fie efectiv? Era perfectă chestia asta, să fie tipul ăsta care a venit cu schijetul. Doar pentru tine, nu ce facem, nu și pentru noi. Perfect, hai. Cum? Te gândim doar pentru tine ce facem, nu? Adică? Păi și nouă ne zici? Păi, cum adică, mergem acolo, vedem care e treaba, crezi că am eu vreun plan? A, mergem și omorăm totul, nu? Nu omorâm pe nimeni, că eu cred că sunt o grămadă pe insula asta și nu cred că vrei să adecanșăm o alarmă. Cred că nu mă știi pe mine. Băi, înțeleg, dar tu ești un singur om. Eu, cu sumii, tu crezi că faci față la nu știu câți oameni, boss, totuși. Te iau unul, sunt? Te iau unul din față și din spate și te-ai dus. Bun, și atunci ce faci? Mergem să vedem care e treaba. La facem pe stilul ninja, nu o furăm fără să ne vadă. Ne uităm, analizăm și vedem. S-a luăm avionul, mă. Și cu cine? Și plecăm cu el. Păi plecăm, abia venit. Păi cine o luăm pe bimbi după plecăm cu avionul? Păi hai să vedem. Wow. Și rămân aici, 500 nu? Ne-a donat Adrian de X. Schijetul n-a pus că n-au benzină. Holy, 500 de elixir. Thank you, Adrian. Wow. Mă dau 3 runde de... Adrian a rupt topul. Și o să primească grea, cred că, la final de episod, pentru această donație. Coleu! O să mă gândesc și eu. Taci că acum e groasă, uite, s-ar putea să fie cineva în ăsta, în turnul ăsta, vezi, verifică turnurile. Să facem și un selfie? Hai, mișcă. Hai să ne uităm inițiile dacă e în hangar. Nu e nimic, nu e nimic. Nu e nimeni? Nu, nu e nimic. N-au băgat avionul în hangar, dar eu l-aud oricum, l-au auzit și voi, cred că. Stai, hai. În față, în față, în față. Nu fac vreo prostie, ok? Lasă-mă să decidem. Nu fac vreo prostie. Vedeți?
Hai că am apucat să fac ceva. Genial. Nici n-am apucat să văd. Deschis. Luăm? Da, mergem de unde am venit, nu? Prin bibi înăuntru? Sau luat-o cu mașina? Păi tu crezi că e bibi înăuntru? Hai să vedem, cum ar fi? Ar fi ceva. Du-te pe jos. Aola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 l
bilete și când vin... Nu e nimeni, ne punem sus scaune și când vin, îi luăm din avion direct. Vă crezi că se mai întoarce cineva acum cu ăsta? Ia verifică stația. Adevărat, stația. Zi, zi, zi. Hai înapoi într-un boschet, de orice eventualitate. Vrem boschete? Da, hai. Ce? Nu da. Nu da, nu da, nu da. Vrei? Taci, ascultă stația. Bă, spune-l la aia 200, gen, să nu ne omoare. Da, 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 pune-o o dată, că de două zile, bă, chiar să fie la fiecare intrare. La casă, da? Țin câte 20, ți-am zis în față, 20 în spate, stânga-dreapta, la fel. Hai, mă, lasă, e armată, ce... Mergem acasă, da? Stai, mă, ăștia sunt oameni? 20 de oameni în stânga, în spate, ia uite, mă, sunt 200, ce naiba, mă, unde au încăput ăștia? S-au băgat și pe la motor? Ne-a rupt Adrian cu 1000 de elixir! 20 în spate, 20 în spate, băi, dă, mă... Poate stau în linie și putem să-i dăm cap. E de la furtile speciale, nu... E de la furtile speciale, nu stau atât. Top donator de până acum, nimeni n-a mai donat atât aici, nimeni. Da, mă, zumi, dar 20 în spate, 20 în stânga, 20 în față, ce e asta? Păi tocmai ți-am spus că poate stau în linie și puteți... Deja s-au mobilizat 20 și s-au dus cu mașină specială la intrare. La intrare? Două ture. Zumi, cică, să se urce 20 într-o mașină, ce n-ai pa, mă, unde se bagă ăștia? 20 într-o mașină? Nu e auzit? N-are cum. Bă, cică 20 cu o mașină sau ceva genul a zis. Ceva de mașină. Eu cred că e gânașpa situația, n-am dat de ce trebuie aici. Cum îl cheamă pe la Dermă să mă prezint aici, să zic? Dragoș. Hai că vezi că o să trească să plătim ceva, că s-a cam dus combustibil. Vreo postă de mașini pe aici, o să fie joar. Ce mai? O să vină data viitoare un avion. E fabrică de mașini aici, mă? Bă, dar dacă erau atâția de mulți, nu erau și pe stația atâția de mulți? Că vorbește doar unul. Nu știu, mă. Nu trebuie să te comunci între ei? Nu, mă. Poate ceilalți se ascultă și cum, nu știu, abar n-am. Intră și tu pe stația la aia și vezi dacă sunt toți acolo. O altă stație, mamă, lași. Nu pot să cred. Și care e? 187, se presupune? Hai că da. Da, e 187. Hai că e 187. Bă. Da. Bă. Cum îl chema pe ăla? Dragoș? Da, da, Dragoș. Hm? Da. Dragoș. Da, Dragoș. Aici, Dragoș, ce facem cu fata? Nu răspund și mie? Nu răspund, bă. Păi ne dai de gol. Dar cred că nu, nu știu vocea, nu? Mai bine nu mai vorbim, mai bine. Fac vocea mai grosă? Hai să ieșim de pe stație, că poate... Bă, eu fac vocea asta. Zi. Nu, eu zice să... Zi, bă. Eu zice să ne ducem să inspectăm situația. Oh, nu, ce facem cu fata? Shit, hai să mergem. Hai, bă. Să că nu trebuie ce facem cu fata, nu întreb? Ok, ok, ok. Bun. Ce facem cu fata? Nu știu, doar să-i zice. A zis Dragoș, bă, du-te, vorbește. Mai... Dragoș, ai auzit? Da, da, da. Repetă, spune să repete. Zilele astea o rezolvăm. Zilele? Zilele astea o rezolvăm? Ok, ok. Recepționat. Păi, bă, dacă nu intrebi, de unde să știm noi? Poate... Nu știu, mă, ce să facem. N-am nicio idee. Eu știu ce zic? Mergem. Am o idee. Când o bagă pe BB, când decolează, pune o bombă și o bubuim tot. Și aia e. A, și eventual și pe noi în avion și... Tai... Am rezolvat-o de tot, măcar știi că a rezolvat-o pe vecie, nu? Și pe noi și pe ei și pe tot. Ce puteți face? Păi, eu zic că... Mergem, găsim un loc unde să stăm, că se face noapte și n-avem cum să ne plimbăm pe noapte, că nu vedem nimica.
Că-s nevadă ei mai mult, că cred că au de ăștia cu scopuri, cu... Mamă, ce mai sper. Mamă. Și cred că cel mai bine mergem și... Bă, dar ăștia sunt mai ceva ca armata. Și ca forțele speciale să moră, dar nu? Și ce facem? Primul loc unde găsim un loc să stăm, stăm acolo peste noapte și data viitoare o scoatem pe Bibi de acolo de unde e. Că a zis că zilele astea o rezolvăm, adică nu e mâine, deci n-ar trebui să ne panicăm. Poate să fie poi mâine. Mhm, da, dar te gândim mult, nu? Nu, no? Adică... Auzi? Ce? S-ar putea să fie niște buncăre pe aici. Niște buncăre? Mhm. Nu, eu iau avionul și intru în ei. Niște buncăre? Ia avionul și intrăm în ei. Aia vreau să aud. Nu știu, spuneți și mie pe chat ce soluții vedeți. Domnul pe Antonel și negociază. Chat, eu am numărul lui Antonel, el m-a sunat cu privat, nu am numărul lui. Chiar dacă l-aș vrea să-l sun, nu am efectiv numărul lui să-l sun. Ești ok, Zomi? Da, da. Nu e bine. Oh, Flavie. Da, hai, hai, hai pe mijlocul drumului. E nebună. Bă, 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 bă. Turn, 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 turn. Cum ăla a jos? Ah. Vino, mă, în prima față. Cum ăla a jos? Cum o las eu? Da. Mușchiu e prone. E prone, a, e prone. Am înțeles. Caterinca. Ce, nu? Ah, da. Trebuie să dau și un pumn mai încolo. Să-mi dai un pumn mai încolo, mai încolo. Oh. Ești bine? Am împiedicat, uite, vezi dacă zici de pomn. Mi-a luat mașina. Mi-a dat un trandafir, Adrian. Ioi. Patru trandafir. Vezi, nu-mi prea îmi dau seama când donez, dar nici nu-mi dau seama că de fapt sunt patru. Adică de fapt ai donat 20 de elixir. Wow, nouă, adică 90. La Adrian, hype de-astea. Oh, mai bine mă uit în dreapta ca să-mi dau seama exact cât ai donat, Adrian, mă. Păi, Adrian, ia ușor, mă. Nebunie, vrei să ne bagi pe aici, îmi speriți. Uite cât de donat ține, mă. Dar de curiozitate, unde merge? Mergem să găsim un loc unde să ne înoptăm. Cred că aici, în stânga, undeva. Oh, oh, bă, să-l-o, bă, rogul, abia fugi. Doi, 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 doi. Ne băgăm aici? Mă, dar dacă încercăm să ne ducem mai încolo? Mai, mai departe? Să mergem la prima famă? Să mă duc să inspectez puțin și mă întorc? Stați aici. Hai, vă las puțin, ok? Aici pare abandonat. Ne-ai fost un închis să vezi ce e pe acolo. Păi acolo o strep, cred că au închis-o și pe ea. Hai că vă vine să credeți. Oh my god! Bă, cât se împiedică ăsta! Chat. Oh my god, mă enervează maxim faptul că tot trebuie să scriu pe aici. Te-ai făcut, Andrei, te-ai împiedicat? Băi, nu cred că am avut o idee prea de genială să mă duc singur. Nu cred că e o idee bună ce fac aici. Mi-ai făcut racheta, bă? Cred că am făcut-o, guys, de mult. Care-i treaba cu racheta asta? N-avem rachetă dată? Nu pot să cred așa ceva. Wow! Am aruncat racheta, suntem în aer. Chat, suntem în aer, am aruncat racheta. Has casted the spare rocket and the channel will be boosted. Am dat cu racheta, chat. Ok.
gata. E cam foame, sincer să vă spun. Oh, shit. Mamă, suntem în aer, suntem în aer, sincer, Costinești, mâine în aer. Ăla e punct de verificare, guys. Deci, ca să înțelegem care e situația, deci la jumătatea insulei, jumătatea din insulă este neocupată, cred. Cam n-am văzut pe nimeni. Și jumătate de insulă e plină de nebuni. Și aici este marea nebunie, cred. Cred asta. Nu știu să vă zic sigur, dar cred că aici este Bibi. Sau poate au băgat rata asta prin altă parte. Poate au fi băgat-o, uite, tocmai aici, în colțul ăsta. Dar nu, cred că aici e toată paza, vedeți? Toată asta e despărțită de un zid, uite zidul. Efectiv, n-ai cum să ajungi aici, ha? Decât prin niște metode mici și nu știu ce metode exact, dar vedem. Aruncă cu racheta după ei. Da, mă. Dau așa. Dar vedeți ceva neobișnuit? Doamne. Oh, nu. Eu când v-am zis că dincolo vin oameni. Eu v-am zis că dincolo vin oameni. Nu știu unde s-a dus. Scoate pistolul. De la bezea acolo. Ce dă din cap. Bezea e pe chat acolo. A parcat acolo mașina. Oh, shit. Mi se pare mie sau am văzut că se urcă unul pe turnul ăla? Mă. Și e cu aceeași uniformă ca aia care m-au răpit. Vedeți acolo pe ăla de la de sus acolo? E unul sus, efectiv, acolo. Căți-l acolo, în dreapta sus, guys. Și dacă vedeți, efectiv, sub logo. Uite, vi-l arăt cu logo-ul. Uite, fix aici. Uite, vedeți, vi-l arăt cu colțul de la logo. Uite-l. Shit. Da. Ce ne rămâne de văzut este să... Cred că să ne întoarcem și să pregătim un attack cu creierul. Următoarea zi când o să fie mai zi. Cum se face noapte. Următoarea zi o să mergem și o să atacăm. Oh, shit, nu mă vadă cumva. Hai că sunt ok. Mamă, eram... Bine că mă acoperă palmieriște. Gata, mă, guys, e bine, e bine. Spamăm ăsta. Ia uite, zice acolo, vezi-a să spamați ăla. Mă, dar cum îi face de ochiul, vezi? E, e. Cum îi face ochiul ăla? Doamne. Sunteți năbuni. Băi, ia că-mi donez și eu mană, că mă uit pe live la Andrei Ro. Bam, am donat și eu mană. Oi! Să moară băieții ăsta. Ăsta nu stă doar într-un loc. Ăsta verifică ambele... Cred că se urcă acum la ăsta. Fii atent că se urcă la ăsta acum. Bă. Dar oare a fi același? O fi oare același? Așa prea par să fie mulți oameni. Sau poate nu sunt ai în zona asta. Mă. Vă dați seama că dacă mă vede la Suntus... Mai sunt și roșu. Ia mă nene, gen.
Aoleu. Trebuie să ocolesc o grămadă să nu mă vadă ăla. Dacă m-a văzut ăla. Mamă, aici a fost aici am fost aproape. O luăm prin apă. Poate găsim o barcă pe aici prin portul ăsta, că să plecăm cu ea. Sau plecăm cu avionul, bine, avionul încă e acolo, da. Ok, a plecat ăla cu mașina. Marș. A venit cu mașina încoace, ești prost. Bă, trebuie să mănânc ceva, că iară mor. Iar o mierlesc. Trebuie să dau unde ăsta, că iară leșin. Bam, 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 o Coca-Cola. Dă-i cu d-astea. Așa. Ce face asta, frate? A verificat zona asta și acum pleacă, nu? Hai că pleacă dacă e. Shit! Nu-mi spune că ia și pe bezea. Nu. Da, știu, acum știu, știu că bă, e unul, știu că e unul, știu. E lângă mine asta. Știu, știu. Încearcă. Eu trag în el dacă nu, mă supără. Încearcă să nu, să nu te vadă, să nu te vadă. Să nu te însemne că te vede. Ok, încearcă să nu te vadă. Orice, nu te, să nu te vadă. Să nu tu te n-am, dacă de ce mă vede, de ce nu am să mă ascund? Să nu te vadă. Bine, mamă, dă-te, dă-te, taci, stai. Taci că urcă. Să nu facă vă prostie, te rog. Ce-a claxonat? Gata. Am fost în explorare. Da? Da, concluzia mea este următoarea. Avem de-a face cu jumătate de insulă, în principal goală. După asta, jumătate de insulă este plină de oameni. Și practic avem și o vamă. Bă, am făcut atac de virat fucking fartici nebun. Te-ai speriat de asta? Ieșea spatele meu cu cuțitul, dacă trăgeam. Ce mă, nu m-ai auzit, nu am parat din oare, am vorbit ce... Păi da, aia și te-am auzit și doar un turgen, știi? Na, nu vine, hai. Uite ce am mai găsit aici, fii atent, ești gata? Ce e aia, mă? Dă-te alii bai? Dă-te alii bai? Vezi că... Vezi că... Nu e chiar așa? Vezi că e Caterica. Mamă, mi-ai stricat tot chat-ul, tot chat-ul meu e... E vibing. Mi-ai stricat chat-ul. Ce? Mai așa. Vedeți tu chat, uitați-vă la chat ce e acolo, doamne. Băi, îmi place foarte mult Petrova, că sunt multe emoji-uri custom. Bă, și pot să bag o grămadă de emoji-uri custom. Bă, mă, și va trebui să bag emoji-uri custom. Vă cum e să bag Petrova, n-am apucat încă. Deci sunt o grămadă de chestii pe care încă nu le-am făcut după aproape o lună, Petrova. Încă sunt o grămadă de chestii, guys, mișto. Și o să fie chestii din ce mai mișto. Ia uite, frate, cât se spamează. Băi. Da, o nebunit. E clar. Bă, soluția mea este următoarea. Hai să ne băgăm aici. Hai să ne băgăm aici. Să ne băgăm aici să dormim sau în altă parte, oare, mai sigur? O fi în altă parte mai sigur? Că aici parcă suntem prea spre strada principală. Pe mine m-am mușcat zumii de gât. Taci mă din gură. Au, de ce mi-a dat asta jos? Ce? Nu l-am mușcat. A fost o albină. Unde te-am mușcat? Nu-i mușcat, e mușcat de o... din crocodil. Îți dau cu asta, dar bani. Nu-i adevărat, minte, e mincinos. Mergem să căutăm un loc unde să ne odihnim sau? Nu știu, dar aici oricum este exploziv. Dau și eu. Exploziv? Da, uite aici, sunt mese. A, lejer. Tare, nu? Da. Hai să nu dormim aici, hai să găsim un alt loc. Ok, ok. Stăm cu pistolul în mână. Poate e vreunul pe aici.
Hihi, fraiere. Au. Fraiere. Bă, dar unde ne orinim și noi? Știu eu. Facem Pluta. Pluta? Ne orinim sub ăsta? Da, hai să ne urcăm aici. Sub ăsta. Da, nu, ne mai urcăm aici. Hai sub asta, da. O idee chiar foarte au, bună. Au. Ce, nu știu ce să facem. O, băi, nebunilor. O, băi, nebunilor. Da. Auliu. M-am împiedicat, bă, dar... Am multe pietre pe aici. Ce facem, mă? Unde ne culcăm? Păi, avem o variantă. N-ai vrea să mergem pe insula aia micuță de acolo? Barioni, ce mere, timp, da, numai bun, cine? Sau mai avem varianta să stăm aici sub, dar e că există riscul să vină ăla cu vaporașul să ne verifice. Bă, că 500 de la Adrian. Bă, Adriane, 226 de nebunii de-alea, care nu știu cum ne-a băiat. Lângă stânci, între stânci. Nu știu cum funcționează. Băi. Da? Ești top donator de până acum. Nu știu, bă, mai ia capul, sincer vă spun. Hai, Dragoș, pupă-mă la ploaia. Muchas gracias. Se por parnode le bibi jotem. Te sper să-mi pică? Am crezut că vorbeai pe ăștia pe stație. Te am ochi așa prost. Da, tu ai spasme? Așa ce faci, Zumi? Ce faci, Zumi? Uite-o. Unde? În apă. Nu o văd. Uite-o cu... Sunt chiar. A. Uite-o mă lângă. What the fuck? Hai nebune, cred. Bă, băi bune acum, trebuie să găsim un loc unde să stăm. Da mă, știu, ai acolo la explozibil. Ce mă, că explozibilul ăla sare pe tine. Bine mă, hai, hai la ăla. Bine mă. Ceata e cu exploziv, fără exploziv. Doamne, miluiește. Să ne odihnim cum trebuie. Lasă bă că-i bine, nu, ce se poate întâmpla? Nu? Nu? Ce se poate întâmpla? În turnul de apă. Oh shit. At. O, oh, băi, nebunule. Ce mă? Ia uite-l. Cu stânga îți dau spital, dreapta mortal. Băieți, băieți. Zumi, ține că ți-l bat. Da? Nu, nu, nu. Dar de ce dai? Aua! Cum adică voiai să dai și tu în mine? Nu, dădeam în ăla. De ce dai în mine că n-am făcut nimica? Bun, deci fiți atenți. Doar nu știu. Am găsit o barcă părăsită. Care este... Barcă? Lângă noi. Și putem sta acolo. Deci nu stăm aici? Mergem acolo? Nu, că sunt supărat. Barcă părăsită? Mm. Da, e bine cu pungi alea, alea. Sigur nu e bântuită? Deci ce facem? Așa, am găsit o barcă părăsită și putem să stăm acolo că sigur nu o să veri. Sigur se scufundă barca aia. Dar nu se scufundă că este gen... Cred că știu la care se referă. E pe uscat. E fix lângă noi. Da, e pe uscat. Mergem acolo? Am văzut-o când am venit aici. Mergem, hai. Stăm la aia și gata. Oh, eu sunt obosit, nu mai pot, nu mai le. Hehe. Haide, bă. Ce cu lanterna aia? Aha, știu ce faci. Ce? Nu mai zic, las. What? Ce s-a împiedicat ăsta? Ce fac, mă, te-ai împiedicat? Nu. Ce ai făcut, mă? Gura. Te-ai împiedicat?
Ia dracu, nu putem urca. Poate să urcăm. Ba da, putem. Bine, mă. Hai că e bine. A, mă, dar barca asta... Vai de cap, da, da. Uite zilele mele. Okay. Unde e? Uite pe aici. Dumnezeu aici? Da. Okay, excelent. Forță. E peste medie. Am crezut și eu că e acoperit, da. Ah, că acoperit. Ai, că noapte bună. Nu știu de voi, dar eu mă pun... Aoleu, stai, m-ai emoționat, stai puțin. Noapte bună. Da, mă, da, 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 sigur. Ce? Da, așa. Unde mă pun și eu? Lângă mine. Lăsă așa cu fața? Ha? Vrei să dorm pe mine? Da, da, hai, vrei ca. Gata, guys. Oh my god. Măi, măi. E bine, nu? Oh my god. Chat. Oh, nu uitați să postați meme-uri în continuare pe aici. Doamne, câte meme-uri. Eu când văd că Andrei n-a mai pus episod cu Marius de săptămână, dar eu totul apreciez. Bă, dar nu s-a întâmplat să stați o săptămână fără episod, dar o să urmeze pentru că e clasa 12 și o să fie greu. Live cu Marius, live cu alt joc. Normal că vrem live cu Mariusel, dar nu vrem noi live cu Mariusel. Da, mă, da. E bun, e bun, e bun, n-am ce zice, e bun. Ce șanse avem să nu le luăm bani dacă folosim treaba asta? Care cum trage asta? Nu cred. Băi, eu cum văd că suntem din filmele Matrix, nu mă credeți. A. Nebun la cap. Hai că e bun compact grenade la un cer. Ba, de fapt e bun. De fapt e bun ăsta ca să-l trolez. Că, practic, ia, din nou clip, bam. Și pur și simplu de aici, bam, trag așa. Dar și dacă îl nimeresc o de-aia... Ala sunt... Atomizatorul ăsta 100% nu există. Asta vreau să văd! Asta vreau să văd! Wow. Trebuie să ne băgăm la somnic aici. Rămâne să continuăm data viitoare. Eu sper că v-a plăcut. Data viitoare o să fie mai mare, mare nebunia. Așa că apăsați pe clopoțel. Stați geană, că o să vină mare, mare nebunie. Și cred că o să fie mișto. Eu am fost Andrei și ne auzim data viitoare. Vă pup, ceau!